vestitori, noi suntem călători spre lumea de mai sus de nori. Zi de zi suhim, credința ne-o întărim, în orice rău să biruim. Cerul e aproape, vom fi împreună, lângă Domnul toți vom sta, dar cerul e aproape, vom fi la oaltă, toată vecia osana. Suntem călători, ai legii păzitori, popor de frați și de surori. Crucea ne este ag, o vom purta cu drag, până în al veciei prag. Cerul e aproape, vom fi împreună, lângă Domnul toți vom sta, dar cerul e aproape, vom fi la oaltă, toată vecia osana. Totul-i lămurit și timpul-i pe sfârșit, acasă în curând vom fi. Să ne pregătim cu drag să ne iubim, căci Domnul vine când nu știm. Cerul e aproape, vom fi împreună, lângă Domnul toți vom sta, dar cerul e aproape, vom fi la oaltă, toată vecia osana. Frați, surori, cu Domnul vom sta. Amin. Ne vom pleca capetele așa cum stăm pentru rugăciune. Tatăl nostru care ești în ceruri, îți mulțumim, Doamne, pentru că ai fost cu noi până în aceste momente. Îți mulțumim pentru că bunătățile tale pentru noi nu s-au sfârșit. Îți mulțumim pentru îndurarea ta cea mare și pentru jertfa Domnului Iisus Hristos pe care a dus-o pentru noi. În meritele Lui te rugăm să ne ierți de păcatele noastre. Ajută-ne să putem să venim curați înaintea ta și să-ți aducem o închinare dintr-o inimă reînnoită. Te rugăm să fii prezent în mijlocul nostru în aceste momente, când vom auzi cuvântul tău, când vom auzi experiențele pe care fratele nostru le-a pregătit. Ajută-ne ca să putem fi întăriți prin ele și în felul acesta să plecăm de aici cu o inimă nouă și cu un duh nou și statornic, gata să lucreze pentru tine. Rămâi cu noi, că te-am rugat în numele Domnului Iisus. Amin.
și suferinți, ei merg spre casă fericiți. Îngeri buni ne-au păzit, pașii ne-au ocrotit, zi de zi ne-au apărat, doar prin cuvântul minunat. Sfânt cuvânt minunat, doar prin har răscumpărat, viața mea îți dăruiesc, o ție, Tată bun ceresc. Scump Iisus adorat, doar prin har eu sunt schimbat. Inimii azi îți dăruim și-n veci pe tine te iubim. Amin. Okay, so. You have to restart the program or restart the file. Testing. Whoa. Passed that test. Good morning. Bună dimineața! I'm going to do something I've never done before. Voi face acum ceva ce n-am făcut niciodată, At least not like this, anyhow. sau cel puțin nu în forma aceasta. I've always resisted, Întotdeauna am avut o rezervă în a face asta, but I'm just going to kind of tell a biographical testimony. dar cred că o să fac o mărturisire, o să-mi spun mărturia așa biografic. These are all stories that I've told my students probably hundreds of times. Poate sunt experiențe și povestiri pe care le-am spus studenților mei de multe ori, But I've never done it in a setting like this. It's a little odd for me somehow. dar niciodată nu le-am pus așa într-o ordine cronologică. E un pic ciudat pentru mine. So I want to start off with a little story that happened when I was in academy. O să încep cu o povestire, cu o experiență de când eram în facultate. Seems like every year they would have this, they called it a track and field day, a day for races and things. Era o zi anume cu diverse activități. And it was sort of a joke, but that's okay. So I tried running in different races, and I'm not a great runner, but you know, whatever. So Și m-am înscris la diferite curse. Nu prea sunt fan, dar am făcut-o. And so finally I decided I would run the 220-yard dash. So it was about a 200-meter race. 20? 220 yards, or about 200 meters. Ok. M-am înscris la cursa de 200 de metri. And so we went out for a practice run with the PE coach, the physical education guy who was supposed to know all about this stuff. Și eram acolo cu profesorul de educație fizică, care se pricepea foarte bine.
And it was once around a track. Și am făcut o tură. And he told us, okay, now here's what you got to know. This is too far to sprint the whole thing. Și ne-a spus așa, fiți atenți, e o cursă prea mare ca să faceți sprint din prima. You guys are not going to be able to sprint all the way. Nu puteți să alergați cu viteză foarte mare din prima. So the real trick of the race is knowing when to really kick up the speed. Și secretul este să știi momentul exact când trebuie să începi să bagi viteză. He said if you start kicking too soon, you'll wear out before you hit the finish line. Dacă începi cu viteza când e prea devreme, nu o să ajungi până la finalul cursei. And then you look really dumb. You look really stupid when you Și părea foarte... So, okay, so we're going to do this practice race, right? Și am început să încercăm, să alergăm. And we all get lined up at the starting line. Și toți ne-am pus la linia de start. And he's got his little starter pistol thing. He goes, Și avea bam! pistolul acela și pam. And we all take off, Și toți am pornit. kind of jogging, Și am alergat așa, ca într-un fel de jogging. kind of a fast jog, right? Așa, o alergare mai rapidă. And we're all running in this one big pack all together. Și alergam toți împreună. And the question is, when do you start to kick? Și întrebarea era, când începi să bagi viteză? And so we're all watching the other guy. Și toți ne uitam așa unii la alții, să vedem. And we ended up just jogging the whole way around. Și am sfârșit prin doar a alerga. Because nobody wanted to be that guy who took off first and ended up looking stupid. Pentru că nimeni nu vrea să fie primul care făcea asta și să arate stupid. And so at the end we all looked stupid. Și în final toți am arătat stupid. It was the slowest race of that distance ever. A fost cea mai înceată cursă. And I learned something from that. Dar am învățat ceva din acea experiență. Sometimes you got to do something different. Câteodată trebuie să faci ceva diferit. Sometimes you've got to move forward. Câteodată trebuie să ieși în față. It may mean leaving friends behind. Poate înseamnă să îți lași prieteni în urmă. But sometimes you've got to make a decision and just go. Dar uneori doar trebuie să iei decizia și să mergi. Just like a month or so before that crazy little race story I just told you, Aproximativ cu o lună înainte de acea cursă de care v-am povestit, I made probably the most important decision of my life. am luat poate cea mai importantă decizie din viața mea. And I had no idea what I was doing at the time. Și n-aveam nicio idee ce urmează să fac. I was going to an Adventist school. M-am înscris la o școală adventistă. I was in my 11th grade. Am fost în clasa 11-a, 3 years in the school. Living in the dormitory, într-un cămin, and a friend lent me a book. și un prieten mi-a împrumutat o carte. It's a very well-written book. E o carte scrisă foarte bine, Extremely interesting. foarte interesantă. So I was reading the book in my dorm room, Citeam această carte în dormitorul meu and a bell rang, like a schedule bell, that I had to go to lunch or I had to go to class. I don't know where, but I had to go someplace, right? și s-a auzit un clopoțel sunând, nu mai știu exact unde ne chema, dar trebuia să mergem undeva. And I was right in the middle of an extremely intense part of the book. Și eram într-o parte a cărții extrem de interesantă. I'm generally a pretty easygoing guy. Și de obicei mă adaptez foarte ușor și pot să merg. But that bell made me just furious with rage, honestly. Dar de data aceea, acel clopoțel m-a umplut de furie, m-a făcut foarte furios. I was just screaming. Am început să țip And I took the book and I threw it on my bed. și am luat cartea și am aruncat-o de pat. And I stomped out of my dorm room. Și am
pășit prin cameră. As I went out the door, I just Și mergând spre ușă am trântit-o puternic. and the moment I let go of it, I honestly I thought, oh man, I'm buying a new door because I'm going to ruin that one. Și în momentul în care am făcut-o, m-am gândit, cred că trebuie să cumpăr altă ușă. I really thought the lock mechanism was going to just shatter out of the door. Chiar credeam că o să se distrugă. But it didn't. It was amazing. Dar a rezistat. Very A fost good uimitor. product, I guess. and I marched down the hallway Și am pășit așa furios pe hol and I turned a corner and went down a little flight of stairs. și am coborât niște scări And there were two doors that went like this. și erau două uși care se deschideau Big glass doors with the crash bar on it. și aveau și sticlă. And I came up to that crash bar thing or that door and I just Și am intrat așa furtunos prin ea. and right about here Și când eram chiar în fața ei, I thought, oh man, I'm buying glass. mă gândeam, cred că trebuie să cumpăr și sticlă la 'Cause I această just ușă. honestly expected the whole thing to just shatter. And Pentru că mă așteptam să se facă bucăți. amazingly, it didn't. Și în mod uimitor a rezistat și aceasta. And I just went stomping out of the dorm. Și efectiv pășeam cu putere. And I was seriously, I would kill you mad. Și eram atât de nervos încât cred că aș fi putut să ucid pe cineva. I got about 20 steps out, Mai aveam vreo 20 de pași până afară and a thought just flashed into my head. și a venit acest flash în mintea mea. There is nothing that should have that kind of control over my mind. Nothing should have, like Că that book. nimic nu ar trebui să aibă control asupra minții mele. I said, there's something demonic about that book. Și cred că e ceva demonic în legătură cu cartea aceea. I will never touch it again. Nu voi mai atinge niciodată. And I didn't. Și chiar așa a și fost, n-am mai făcut-o. So I really don't know how the story ends. Și nu știu cum se termină povestea din cartea aceea. The book is actually a famous book. I don't know if there's any value in telling you the name of it, but I'll just tell you it was like a kind of a fantasy, science fiction-y type of alternate world book. It was it's definitely got demonic elements. Da, este o carte foarte cunoscută, este de domeniul științifico-fantastic, dar în mod sigur are ceva demonic în ea. Now I know a lot of other people who've read the book, Nu știu foarte mulți care au citit-o and I don't think they experienced the same sort of thing that I did. Știu oameni care au mai citit-o, dar nu cred că au experimentat la fel cum am făcut-o eu. But I'm glad I had the experience I did, Dar mă bucur că am avut experiența pe care am avut-o. because it scared me. Frankly, it just scared me. Pentru că chiar m-a speriat. That level of rage was something I was unfamiliar with, and would have been a very dangerous thing to carry for more than about 2 seconds. Furia aceea a fost ceva ce n-am mai experimentat și chiar m-a speriat și n-aș fi putut să experimentez mai mult de 2 minute. And like I say, it scared me. Da, chiar m-a speriat. And I said, okay, this is obviously not good. I better do something different. Și mi-am spus, bun, lucrul ăsta chiar nu e ok, trebuie să fac altceva. And I started reading this Spirit Prophecy. Și am început să citesc Spiritul Profetic. That was in the spring. I went through the summer vacation time. I was reading Spirit Prophecy. Asta s-a întâmplat în primăvară, iar de-a lungul verii am citit Spiritul Profetic. Came into the beginning of my last year at the school, my grade 12 year. Și am ajuns la începutul clasei a 12-a. And what I was reading did not always match well with what I was doing. Și ceea ce citeam nu întotdeauna se potrivea cu ceea ce făceam. And when I say with what I was doing, I don't mean necessarily just my own choices and things, but the program I was in, the school program I was in. Și nu mă refer doar la deciziile pe care le luam, ci avea de face și cu programul în care eram eu. There were a variety of areas that
didn't match that well with what I was reading in the Spirit Prophecy. Dar erau lucruri care nu se potriveau cu ceea ce era scris în spiritul profetic. And I began to wonder how to relate to that. Și chiar mi-am pus întrebarea cum să mă raportez la situația asta. I think I'm fortunate because I ran into these issues on my own. Nobody was forcing them on me. I read them myself and I said, what do I do about this now? Cred că a fost foarte bine că am luat lucrurile acestea pe cont propriu. Nimeni nu mi le-a forțat și eu mi-am pus întrebările bune. Ce fac acum? Now, in my defense, for the rest of the story here, I have to tell you, I was 16 years old. Okay, În apărarea mea trebuie să vă spun, ca să luați în considerare în experiența mea, aveam doar 16 ani. You know, I like to think I'm more mature now. Îmi place să cred că sunt mai matur acum, It's questionable. dar e sub semnul întrebării. But I was running into these challenging areas, right? Dar eram în perioada aceasta plină de provocări. And one of the first things that I ran into was the question of social relationships, recreation and amusement. Și prima zonă unde mi-am pus întrebări a fost recreere și relații sociale. And unless just so there's no confusion, by social relationships I basically mean dating. Da, și ca să mă fac înțeles, când mă refer la relații sociale, mă refer la a avea întâlniri. So how was I supposed to relate to that? Deci That cum was ar a trebui eu challenge. să mă raportez? Asta a fost provocarea mea. Now, one of the complicating factors of this is that I honestly believe the devil had arranged things so that everything was in my favor at that point. Și cred că, din păcate, Satana a aranjat lucrurile în așa fel încât lucrurile au fost cumva în favoarea mea atunci. Through various means that I can't really explain or justify, I had become one of the cool kids on campus. Prin moduri pe care nu vi le pot explica acum, am ajuns unul din cei mai populari și interesanți copii din liceu. So in my grade 11 year, I was the class president. Așa că în clasa a 11-a am fost președintele clasei. And in my grade 12 year, I was the boys club president. Și în clasa 12 am fost președintele școlii. And there were certain things on campus that, gave you status. Și da, sunt anumite lucruri în liceu care îți oferă un anumit statut. Some people found their status in music. Unii s-au remarcat prin muzică. Unfortunately, that's not a talent that I possess in any degree. Din nefericire, nu e un talent pe care să îl am. So I had kind of carved out my personal place in life on the gymnastics team. Așa că m-am remarcat în echipa de gimnastică. And you can't laugh at me on that one. The weightlifting thing is okay, but Dar vă rog să nu râdeți în privința aceasta. Știu că ridicarea de greutăți a fost amuzant, dar aici chiar vorbesc serios. I didn't have the upper body strength to be really great on the mat work. Nu am avut structura ca să pot să fiu foarte bun pe saltea. But put me on a vault or on a trampoline and I could fly. Dar dacă mă pui pe o trampolină, chiar pot zbura. And I was doing stuff that nobody else on the team could do. It was Și just, chiar puteam să fac lucruri pe care nimeni din echipa mea nu le putea face. and I loved it. It was just, to me, it was fun. I was nothing better than being 20 feet above the trampoline, just spinning in the air. Da, chiar mi-a plăcut. Nimic nu se compară ca și cum ai fi la 20 de metri deasupra trampolinei. The year before, I had a small problem with that. Cu un an înainte am avut o mică problemă în legătură cu asta. Skipping some of the details, but I'd been lying down on the mat on the edge of the trampoline. M-am așezat pe saltea. Being a little impatient with somebody else who was on it at the time, and I wanted to be on it, and they were on it, and that was just not a good thing, see? Da, și mi-așteptam acolo rândul un pic nerăbdător. So I made the mistake of jumping up from, when the other person got off, I jumped up
directly onto the tramp from lying down. Okay, does that make sense? I was lying down flat, Eram așezat, da, eram and then culcat. somebody else got off the trampoline, and I jumped on. Și eu am sărit pe trambulină. And I remember about 3 jumps, just pounding the tramp, and probably 15 feet in the air. Și de 3 ori am mers în sus și în jos, aproximativ 15 metri. 5. And so I peeled off into a series of backflips. Și efectiv m-am rotit în aer de câteva ori. I was just warming up, just getting the feel of things. And on the 7th backflip, I blacked out. Și la al 7-lea salt, efectiv m-am blocat. And I came down. If my knees had been bent, I would have just crumpled onto the mat. Și dacă genunchii mei erau flectați, aș fi căzut exact. But my knees were locked, Dar genunchii mei erau drepți and I was tipped backward just slightly. și am căzut un pic pe spate. And I went 15 feet in the air and over the end of the trampoline and over the end of my spotter and came down on my head on the cement. Și efectiv, în momentul în care am făcut saltul, am căzut exact cu capul pe ciment. My wife thinks that did something to me. Soția mea crede că de atunci s-a întâmplat ceva în creierul meu. Well, what I know that it did is it knocked me out for 3 days. Ceea ce știu sigur e că pentru 3 zile am fost la pământ. I came to once on the cement. I came to once in the ambulance, and I came to once on the X-ray table. Am fost Came to regained consciousness. Maybe that helps. și-a revenit în ambulanță. Okay. Și apoi când s-a făcut radiografia. Okay. And then I was out for 3 days. Woke up 3 days later. Și m-am trezit după 3 zile. I lived through it, and I think I'm basically fine. Da, cred că acum sunt bine. But that was important as I came into this time period where I had to make some decisions on what I was going to do about what I was reading. Dar revenind la timpul când citeam și trebuia să iau o decizie în legătură cu ce trebuia să fac. And it got to the point where I made what I think is a logical decision. Și cred că am ajuns în punctul unde am luat o decizie, spun eu, logică. I decided that I was either going to be an Adventist and take it seriously, or I was just going to get out of the whole stupid thing. Aveam 2 opțiuni. Fie o luam foarte în serios cu ceea ce înseamnă să fii adventist, fie, efectiv, plecam. The absolute worst idea I could think of was being a halfway Adventist. Cea mai greșită abordare era să fiu adventist cumva pe jumătate. Why do that? De ce să fac asta? You don't get the fun that the world has and you end up lost anyhow. What's the point? Știi, să ai parte și de distracțiile lumii și apoi să fii pierdut, ce rost are? Adică să te străduiești să fii și cu Dumnezeu și cu lumea și tot pierdut să fii. And so I said, I'm in or I'm out. Așa că am zis, ori sunt And I was 100% cu Dumnezeu, ori nu. I was frustrated because, to be honest, and I don't mean to be unduly critical here, but the school I was in was essentially promoting what I would consider halfway Adventism. Și, sincer să fiu, școala în care eram promova această idee, adică să fii cumva pe jumătate cu Dumnezeu. And so I looked at the situation, I think logically, and I said, I know from stories that it's harder to get back into Christianity after you've left it. Și știam că e mult mai greu să te reîntorci în creștinism după ce ai plecat. It's pretty easy to leave Christianity anytime you want to. Este foarte ușor să părăsești creștinismul când vrei tu. So I said, if I've got these 2 options of either being in or being out, Așa că dacă am aceste 2 opțiuni de a fi cu Dumnezeu sau fără,
I'll try being in first because I can get out anytime I want. O să încerc prima variantă pentru că oricum pot să-L părăsesc pe Dumnezeu oricând vreau. And so I just made a basic decision that I wasn't going to mess around. Și așa că am luat decizia simplă de a nu mă juca. And so the first real question that came to me was this issue of amusement and recreation. Așa că, da, prima întrebare care mi-a venit în minte a fost aceasta despre recreere. I don't have to understand. So, and so the immediate challenge was that this was a boarding academy. I lived there, and every Saturday night they had a program. Așa că asta era provocarea. Eram într-un colegiu și în fiecare sâmbătă seara aveau program, activități. And the programs basically had very little of value to offer. Așa că programul nu prea avea ceva valoros să ofere. And without being unduly pointed about this, there was only one reason to go to the program. Așa că era doar un singur motiv pentru care ai fi putut merge la program. You could go with a girl. Că puteai să mergi cu o fată. And so that introduced the whole question of social relations. Și așa a apărut și întrebarea despre relații sociale. So I wading through that in my mind, trying to figure out how do I relate to this. Și tot mă întrebam, cum fac eu cu asta? Cum mă raportez? And so I decided I would just stop. Așa că m-am hotărât pur și simplu să mă opresc. It's more challenging than it might sound, E mult mai provocător decât poate suna. because number one, those programs were required. De ce? Pentru că, în primul rând, acele programe erau cumva impuse, se cerea să participi. But like I said, I had everything going my way. Dar, cum am spus, la mine totul se întâmpla individual. And so we had the boys' dormitory had 6 wings on it. Așa că dormitorul băieților avea cumva 6 zone, 6 aripi. And each wing of the dorm had a monitor who was supposed to keep things under control. Și în fiecare aripă, în fiecare zonă, era câte o cameră de unde se supraveghea totul. And I was the head monitor over those 6. Și eu eram cel care supraveghea tot ce se întâmpla. So in the boys' dorm, it was dean, assistant dean, and then me. Așa că în căminul băieților era pedagogul, sub el mai era încă o persoană și apoi era Dave. And so these 6 monitors were responsible for taking a record to make sure everybody went to the meeting on Saturday night. Și în toate aceste 6 zone erau responsabili care înregistrau dacă toată lumea mergea la întâlnirile de sâmbătă seara. My job was to chase everyone out of the dorm and then lock it. Treaba mea era să scot pe toată lumea afară din dormitoare și să le încui. That meant that I usually got to the meeting a little late. Asta însemna că de fiecare dată ajungeam la întâlniri un pic mai târziu. The monitors had already taken record, Cei care supravegheau activitatea deja au înregistrat tot so nobody thought anything about there not being a check mark next to my name. și nimeni nu își punea întrebarea dacă în dreptul numelui meu era dacă el participa. So I came up with a brilliant plan. Așa că mi-a venit mie geniala idee I'm just not going to go to the meeting. că nu o să merg la întâlniri. Instead, I'm going to jog for 30 minutes off the campus, down the road, out a highway, and turn around then walk back. Așa că m-am gândit să fac eu așa o plimbare, să ies un pic la jogging pe șoseaua de lângă. I figured, timing would be about right. Și m-am gândit că m-aș chiar încadra ca timp. Because I had to be there to unlock the dorm when the meeting's over. Pentru că eu trebuia să închid dormitoarele. And you know, I did that for 6 weeks, and it worked perfect timing every time. Și am făcut asta pentru 6 săptămâni și a funcționat perfect de fiecare dată. This is one area where I think maybe a little more maturity, I might have approached it differently. Cred că acum, cu maturitatea de acum, aș aborda situația un pic diferit, But hey, I was a dumb 16-year-old, so, you know. dar aveam doar whatever. 16 ani, ce poți să pretinzi.
The only ones that noticed were my friends. Singurii care au observat lipsa mea erau prietenii. It's like, where's Dave? Erau, oh, unde e Dave? And on the other side of campus, it was like, who did Dave ask out? For the, as a date. Who did Dave ask for the date? Cine l-a invitat pe Dave Okay. la întâlnire? And nobody knew because I hadn't asked anyone, right? Și nu știa nimeni pentru că nu trebuia să întreb pe nimeni. And nobody knew where I was because I was nowhere where I was supposed to be. Și oricum nu trebuia să fiu într-un loc anume. But, the Lord was merciful to me and I went through like that, like I say, for several weeks. Da, și Domnul chiar a avut milă. Am mers așa, am ținut așa vreo 6-7 săptămâni. But one day a question just struck me. Dar într-o zi o întrebare m-a lovit. Because the gymnastics team that I was on would go out during much of the year, we'd go out and we would put on programs with the singing group and the band group, right? And we'd go travel and we'd put on programs. Împreună cu echipa mea de gimnastică, de-a lungul anului mergeam și făceam tot felul de programe muzicale și de alte tipuri. So the question came to me suddenly one day as I was walking. If you don't go to the programs on Saturday night, what are you going to do when you start putting on programs? Și întrebarea era așa, dacă tu nu mergi la întâlnirile de sâmbătă seara, ce faci cu celelalte programe? It was a little awkward. Da, a fost un pic ciudat. And my first thought was classic rationalization. Și da, am gândit așa rațional. I said, hey, this is gymnastics. It's practically health reform. Și mă gândeam, hei, păi asta e gimnastică, e reforma sanitară, e sănătos. Except for the whole thing of ending up almost dead a year before. Cu excepția că aproape murisem cu un an înainte. It's hard to call that health reform. E greu să numești asta reformă. And I suddenly realized I was going to have to drop gymnastics. Și mi-am dat seama că chiar trebuie să renunț și la gimnastică. And that was hard. Și a fost greu. I won't go into the details, but there were good and valid reasons why I could not and should not be associated with that process of going on tour. Nu pot să dau acum detalii, dar sunt motive întemeiate pentru care nu mai puteam să merg înainte. But I had to get the coach to sign my drop slip. Dar a trebuit ca antrenorul meu să îmi semneze retragerea. And I knew he wasn't going to want that because, like I say, I did a lot of things on the gymnastics team that no one else could do. Și știam că nu va vrea să fac asta pentru că am făcut multe lucruri pe care nimeni nu putea să le facă din echipă. So I waited till a time period when I knew he would be absolutely busy with 100 kids screaming all around him. Așa că am așteptat momentul perfect în care să aibă vreo 100 de copii care urlă în jurul lui. And I came up with this great plan. I'll just hand him the drop slip. Hey, coach, I need a signature. Și mă gândeam pur și simplu să-i arunc hârtia și să zic, hei, antrenorule, trebuie să semnezi asta. He'd signed a lot of other slips for other reasons because of classes that I'd missed doing things as the president of the class and the president of the boys club. Și oricum mai semnase multe alte acte pentru că lipseam pentru diferite lucruri. So somehow I convinced myself I was going to get away with this. Și m-am convins așa că cred că o să scap cu asta. I didn't. Dar nu. He was busy. There were like 100 kids screaming and shouting, all sorts of things going on. era Hey, foarte coach, I need a ocupat. signature. Era foarte ocupat și m-am dus, i-am înmânat hârtia. He says, yeah, okay. He grabs the paper, grabs the pen. Și zice, da, sigur, ia repede un pix. Și când se semneze, What is this? ce e asta? Well, it's a drop slip, coach. E o foaie de retragere, o cerere. 100 kids who had been screaming 100 de copii care zbierau, are all now standing quietly watching. au amuțit toți, stăteau și se uitau. This was awkward. A fost foarte ciudat. I'll skip some details, but he said, I'm not signing it. O să trec peste câteva detalii, dar el a zis, nu semnez așa ceva. So I think it's a bad decision. Cred că e o decizie proastă. Rea. You go back and think about it for a week.
Te rog să mergi și să te mai gândești o dată în plus. If you still think that's what you want to do, come back a week from now and we'll talk about it. Mai gândește-te o săptămână și dacă încă este ceea ce tu vrei, vii și eu să mai vorbim încă o dată. During that week, În timpul acelei săptămâni, the gymnastics team had a field trip to a local university echipa de gimnastică a avut o excursie where the Russian Olympic gymnastics team was putting on an exhibition. în care echipa de gimnastică din Rusia avea o prezentare, o expoziție, o demonstrație. If I had been smart, I would have skipped that. Dacă eram suficient de inteligent, aș fi sărit peste, But I wasn't. dar n-am fost. So we went, it was an evening trip. We went on the bus and we all got there and the program was fascinating and amazing. Am călătorit noaptea cu autobuzul și da, a fost uimitoare. And it was in a gymnasium, an auditorium type of thing where they have those bleachers that go like this, right? Do you know what I'm talking about? They don't have a back on the chair, just a wooden bleacher type of thing, and they can fold them all up. Do you know what I'm talking about? Not really? Da, nu avea spătare la scaune, era un auditoriu destul de mare. And so I was sitting there with two friends, one on either Stăteam side of me, acolo cu doi prieteni who happened to be gymnastics team members, care erau și ei parte din echipa de gimnastică. both female and both very, very cute. Ambele fete și foarte, foarte drăguțe. Okay. This is a mentally disturbing condition for a young man. Da, e ceva foarte provocator pentru un băiat. And we're sitting there with no backs on the chairs, and your back gets tired after a while, right? Și da, pentru că nu avea spătar, scaunul la un moment dat, da, îți obosește spatele. So I looked backwards, Așa că m-am uitat în and there spate, was nobody behind me. The space was clear. nu era nimeni în spate, era liber. So I lean. You got to lean way back and get your elbows out to catch the chair behind you, right? Și așa că mi-am întins brațele și m-am sprijinit cu coatele de scaunul din spate. And I'm kind of in this position, Eram cam în poziția watching aceasta. because the program was going on down below and whatnot. Mă uitam la demonstrația care avea loc And I almost unconsciously noticed the two young ladies look at each other. și am văzut cum cele două fete se uitau una la cealaltă And in perfect synchronization, they leaned back and tucked themselves in under my arms. și efectiv s-au cuibărit lângă mine. This is a mentally disturbing condition for a young male. E ceva foarte provocator pentru creierul unui băiat. So I extracted myself and sat back up. Așa că mi-am revenit în poziția inițială And when my week was up, I dropped gymnastics. și când s-a încheiat acea săptămână, da, am renunțat, m-am retras din echipa de gimnastică. And nobody had a clue what Dave was doing. Și nimeni nu avea idee ce făceau. Still hadn't figured out what I was doing on Saturday nights. Eu mă întrebam cu privire la întâlnirile de sâmbătă seară, But now he's dropped gymnastics, which was really the only thing he was pretty good at. da, asta se întrebau ceilalți, adică ce se întâmplă cu băiatul ăsta. Prima dată renunța la întâlnirile astea, dar acum a ieșit și din echipă. I actually shouldn't say that because there was one more item where everything was in my favor. Și încă mai era un lucru unde eu eram într-o poziție foarte bună. In the United States, there's a national scholarship competition. În Statele Unite este o competiție la nivel școlar And if you get really good grades, you get to enter the competition. și dacă reușești să ai note foarte bune, poți participa la această competiție. Well, I grew up in a very intellectual family. Eu am crescut într-o familie foarte intelectuală. Just as a kid, dinner table conversation was history and physics and chemistry and stuff like that. Și de obicei la masa de seară la cine discutam despre fizică, chimie
lucruri de felul acesta. And so I'd always done well in school. School was easy. I just drifted through school. Mereu m-am descurcat foarte bine, mi s-a părut foarte ușor și am avut rezultate bune. But I never got hung up on grades, you know, so it's like, no, I got a B. Oh, that's not the end of the world. I'm okay. Dar nu eram un vânător de note, And so my grades weren't good enough to get me into this competition. așa că notele mele erau suficient de bune ca să mă pot califica să particip. But the day that the first test in the series took place, one kid was sick. Dar în ziua când avea loc testarea, un copil s-a îmbolnăvit And I was the next one on the line, so they called me at the last minute, hey, Dave, you want to go take the test? și așa că m-au chemat pe mine și mi-au zis, uite, dă testul. I said, oh, sure, why not? Și am zis, da, sigur, fără să mă pregătesc înainte, da, o să-l Wasn't dau. particularly excited about it, but yeah, whatever. Da, nu eram foarte entuziasmat, dar am zis, ok. So when those test results came back, I was the only one from the school that moved on to the next level. Și când au venit rezultatele, eu am fost singurul din școală care a trecut mai departe. And everyone was a little surprised because I wasn't even supposed to get in the competition. Toată lumea a fost surprinsă pentru că nici nu se știa că eu vreau să particip. And so this same fall, autumn time, when I'm going through all this other stuff, I had to drive early one Sunday morning to the university to take the final test in the competition. Așa că în toamna aceea a trebuit să merg la școală și să dau cumva examenul final pentru competiție. So maybe a week or so before Christmas break, the test results come back. Așa că cam cu o săptămână înainte de Crăciun au venit rezultatele finale. And I was the only Seventh-day Adventist in the entire western half of the United States to be a finalist. Și eu eram singurul adventist ziua 7-a din toată partea de vest a Statelor Unite care am fost admis. Now, this particular testing arrangement, it dealt with nothing but English and math. Și ceea ce ni s-a cerut n-a fost decât matematică și engleză ca subiecte. And I happen to be good at English and math. Și se întâmpla că eram chiar bun la aceste două. But it really drove home to me how stupid the testing world was. Și chiar mă gândeam cum au făcut ei testele acestea. Because I was good at English and math, but there were lots of things that I wasn't good at. Și da, eram bun la engleză și matematică, dar erau multe lucruri la care nu mă descurcam. I had a lot of friends who were much better auto mechanics than I was. Aveam mulți prieteni care erau mult mai buni la mecanică decât eram eu. When it come to music, I was an absolute zero. Când venea vorba de muzică, eram zero. But nonetheless, I was now a finalist. Dar acum eram în finală. And that meant I started getting scholarship offers from colleges all across the country. Așa că am primit oferte de bursă de la școli din cam toată țara. 4-year free ride scholarship, all expenses paid. Bursă pe 4 ani, totul inclus. I went home for Christmas break trying to figure this all out. Și m-am dus acasă de Crăciun gândindu-mă la toate astea, ce urma să fac. And I didn't know what to do. Și chiar nu știam, eram într-un impas. I went back to school, and the first night I was back, a friend came by and told me about a different school. Și mergând acasă a venit un prieten la mine și mi-a spus despre o altă școală. This was a smaller school. I'd only heard of once before. Cred că o singură dată mai auzisem despre școala aceasta, era destul de mică. I don't know, it was probably 1,200 kilometers away from where I was. 1,200 kilometers, yeah. Era cam la 1200 de kilometri. 1200 de But- kilometri. What he told me about that school was that they were doing their best to follow the Bible and the spirit of prophecy. Dar un lucru sigur pe care îl știam despre școala aceasta este că încercau tot ce pot mai bine ca să urmeze planul spiritului profetic. And that sounded really good to me. Și asta suna foarte bine pentru mine. So we called my parents immediately. Așa că imediat i-am sunat pe părinții mei. Said, "Hey, Mom, Dad, I'd like to go to a different school for the last 4 months of my grade 12." Și le-am spus, mamă, tată, aș vrea să mă mut la o altă școală pentru ultimele 4 luni din liceu. They didn't immediately see the logic in that.
n-au văzut imediat lucrul logic din aceasta. But I had my friend tell them about the school, and there were some good things. They liked some aspects. Și le-am spus și prietenilor mei și da, chiar erau lucruri de apreciat. But then we came to the question of accreditation. Dar am ajuns la capitolul acreditare. And this other school was not accredited. Și această școală nu avea acreditare. And there was such a ridiculous mindset at that time. It's like, it's not accredited. Și părea o idee foarte ridicolă atunci. Cum? Să nu aibă acreditare? You will never get into college. Niciodată nu o să ajungi la facultate. You'll never get a decent job. Niciodată nu o să poți să ai o slujbă decentă. You'll ruin your whole life. O să-ți distrugi toată viața. Well, save some time, I have to skip it. Another aspect. The Lord had to work a miracle to even open the door for me to do that. Și Domnul chiar a făcut o minune ca să deschidă ușa pentru mine în direcția asta. My parents had not expected that miracle to happen. Părinții mei nu se așteptau ca lucrul acela să se întâmple. And so they weren't too concerned about this crazy idea their kid had. Așa că ei aveau două îngrijorări cu privire la ideea fiului lor. And then the miracle happened. Și apoi minunea s-a întâmplat. So now we had to have a serious conversation. Și ne-am așezat și am avut o discuție foarte serioasă. And they said, well, before we do anything else, call the local Adventist college and see if they would ever consider accepting you after you go down to this other place. Părinții au spus așa, vreau să faci un singur lucru. Sună la liceul unde ești acum și întreabă în cazul în care te răzgândești dacă te acceptă înapoi. So I called the registrar's office at the college. Așa că am sunat la secretariat. I said, hey, I'm thinking about going down to this school over here and to finish out my grade 12 year. Just curious how you would relate to that. Și le-am spus, uite, eu aș vrea să mă duc următoarele luni la o altă școală și doar așa din curiozitate vreau să văd ce spuneți voi. And the gentleman I was talking to said, why would you do that? Și persoana cu care am vorbit la telefon zicea, de ce ai face asta? I said, well, I think God wants me to. Și răspunsul meu a fost, eu cred că Dumnezeu vrea să fac asta. And he sighed. Și el a oftat. And he said, well, we've had a couple of kids from there. Și mi-a spus, da, am avut câțiva copii de acolo. And what we've done is we put them on probation. Și ce am făcut, i-am trecut printr-o perioadă de testare. We let them take classes for 1 quarter. Și i-am lăsat să participe la cursuri cam un semestru. You know, if they can make it, Și then dacă we se try to work with descurcă, atunci îi primim. I said, okay, that sounds fair. Și am zis, ok, bine. He said, so where are you at now? And I told him the school I was at. I told him what school I was going to then. Și le-am spus despre ce școală e vorba. And he says, okay. He says, so what's your grade point average? Do you have a grade point average? What are your grades Care like? este media ta? I told him my grade point average. Le-am spus care e media. He said, oh, because it was pretty good. Da, era destul de mare și ei au fost uimiți. He said, you know, that school over there where you're at, they have some advanced courses where you can do it for high school and get college credit at the same time. Are you in any of those? Și îmi spuneau că acolo la școala aceea poți să mergi pe programa normală și e și un program pentru avansați. Te gândești să participi la acela? I said, yeah, I'm in all of them. Și i-am zis, o să particip la toate. And he said, we'd accept you right now. Who cares? We would accept you into college right now. Who cares about your diploma? Eu zis, te acceptăm în colegiu oricum, nu ne interesează diploma. And I thought, why should I care about a diploma? Și mă gândeam, de ce să-mi pese mie de diplomă? If he doesn't care about a diploma, why should I? Dacă pe el nu-l interesează, de ce să mă intereseze pe mine? So I went on down to the other school and finished out my last year. Așa că m-am dus la cealaltă școală și mi-am terminat anul acolo. I turned down
all of the scholarship offers Așa că am refuzat toate celelalte oferte de bursă, because they weren't going to teach me what I wanted to learn. pentru că nu aveau să-mi ofere ceea ce eu vreau să învăț. I did this with my parents' permission, but not their blessing. Am făcut lucrul acesta cu permisiunea părinților, dar nu mi-au dat binecuvântarea să fie cu totul de acord. I never asked them because I didn't need to ask. Nu le-am cerut-o pentru că nu aveam nevoie. But my parents were reasonably intelligent. Dar părinții mei chiar erau oameni inteligenți. There was absolutely no possibility that they were going to pay for their kid to do something that they didn't think he should be doing. Și, bineînțeles, nu aveau să plătească pentru ceva ce ei considerau că fiul lor nu trebuia să facă. So that meant that I became financially independent when I was 16 years old. Așa că lucrul acesta însemna că eu trebuia să fiu independent financiar la vârsta de 16 ani. I don't mean financially independent like I had lots of money. I mean financially independent like nobody was paying my bills. Și nu mă refer că trebuia să-mi gestionez singur resursele, însemna că nu aveam ce să gestionez. It makes a difference. Da, e o diferență. So I finished out my year and I worked that summer. Mi-am terminat anul, am lucrat în vara aceea. And I went up to Canada to a non-accredited medical missionary training program. Așa că am mers la o școală care avea un program fără acreditare. I spent 3 years there. Am petrecut 3 ani acolo. And I'm running short on time, so let me just summarize some things. Așa că, pentru că vreau să scurtez, o să fac un rezumat. I was the vice principal of Fountain View Academy. Am fost vicepreședinte la Academia Fountain View. I was the editor of an Adventist magazine. Am fost editor la Adventist Magazine. I was the vice principal of Oklahoma Academy. Și am fost și vicepreședinte la Academia Oklahoma. I was the principal of Wichita Three Angels School. Am fost și director la o școală. And I've had 4 books published in the meantime. Și aveam și 4 cărți publicate între timp. I don't think I threw away my life. Nu cred că mi-am irosit viața. So I want to have you take a look at the slide here now. Și vreau să vă atrag atenția asupra acestui citat. If you could just translate there, yeah. Duceți-vă în toată lumea și propovăduiți Evanghelia la orice făptură. Aceasta este porunca lui Hristos dată urmașilor săi. Desigur că nu toți vor fi chemați să fie pastori sau misionari, în sensul obișnuit al termenului, însă toți pot fi lucrători împreună cu el în a da vestea bună semenilor lor. Porunca este dată tuturor, mici sau mari, învățați sau neștiutori, tineri sau vârstnici. And Ellen White goes on. Și ea continuă. Având înaintea noastră această poruncă, putem să ne educăm fii și fiicele pentru o viață de convenționalism respectabil, o viață căreia îi ștină, dar căreia îi lipsește jertfirea de sine, o viață pentru care verdictul venit de la acela care este adevăr trebuie să fie nu te cunosc. I could paraphrase that a little bit. Aș putea parafraza un pic. In view of the command to take the gospel to all the world, având înaintea noastră această poruncă, can we educate our sons and daughters for a life of halfway Adventism? am putea noi să ne educăm fii și fiicele pentru un creștinism de jumătate, cumva. Because that is exactly a description of what I had in mind as halfway Adventism. Pentru că aceasta e exact descrierea când vă spuneam despre a fi creștin pe jumătate. It looks respectably conventional. Arată convenționalism respectabil. It is professedly Christian. E un creștinism profesional. Doar cu nume. But it lacks his self-sacrifice. Dar e lipsit de sacrificiu de sine. And you end up lost. Și
rezultatul e că vei fi pierdut. I'm glad I didn't do that. Mă bucur că nu am ales calea aceea. I could have had my way paid for me to do that. Mi s-a oferit chiar să fiu plătit pentru asta. I don't know how my story might, relate to yours. Everybody's story is different, right? Povestea și experiența fiecăruia e diferită și nu știu cât de mult rezonați cu experiența mea. You will never be in exactly the same situation I was. Da, sigur că nu veți fi exact în situația în care am fost eu, But I don't want you to end up here. dar nu vreau să sfârșiți aici. Whatever your position is now, Indiferent de poziția în care sunteți acum, don't end up here. nu sfârșiți în situația aceasta. Does that make sense? Face sens? I don't know what that means for you, Nu știu ce înseamnă pentru voi, but don't end up there. dar nu alegeți calea aceasta. Shall we stand for prayer? Haideți să ne ridicăm pentru rugăciune. Father, we're thankful for the way you guide each of us through life. Tată, suntem recunoscători pentru felul în care ne conduci pe fiecare de-a lungul vieții. Help us to learn not to look around too much and watch what other people do. Ajută-ne să învățăm să nu ne uităm atât de mult în jurul nostru la ce fac ceilalți. Help us to learn that there's a time to start running fast. Ajută-ne să înțelegem că e un moment în care trebuie să începem să alergăm mai repede, Even if it means leaving some other people behind. chiar dacă asta ar însemna că trebuie să lăsăm oameni în urma noastră. Help us to embrace the life of service that Jesus calls us to. Ajută-ne să învățăm viața de slujire pe care Iisus ne-a arătat-o. We ask in His name. Cerem aceasta în numele Său. Amen. Amin.